Slăvit să fie Domnul! Pacea Domnului Iisus, bună seara pentru cei care nu obișnuiți să vă salutați cu acest salut, pacea Domnului! Guten Abend, dacă sunteți vorbitori de limba germană! Vă spunem un bun venit în casa Domnului într-o seară de luni! Vrem să ne bucurăm și în seara aceasta de prezența Domnului. Vrem să stăm în prezența Lui și să ne ridicăm ochii spre cer, mulțumindu-I că ne-a adus într-un loc unde putem să ascultăm cuvântul Domnului, unde putem să înălțăm laudele Lui împreună. Nu că acasă n-am fi putut să înălțăm laudele Domnului, ba da, și acasă putem să o facem, dar nu împreună. Acasă eram eu cu soția și cu cei dragi, dumneavoastră iar la fel, dar aici suntem împreună și pentru că suntem împreună, vrem să lăudăm pe Cel care merită toată lauda. Încă o dată vă spunem bine ați venit în casa Domnului. Le spunem bine ați venit și celor care ne urmăriți pe internet. Domnul să vă binecuvinteze, să vă dea un timp minunat în prezența Domnului, în cântare, în rugăciune, în cuvânt și Duhul Sfânt să vă vorbească și să ne vorbească tuturor. Habacuc spunea în capitolul 3 cu versetul 17 astfel: chiar dacă smochinul nu va înflori, vița nu va da niciun rod, rodul măslinului va lipsi și câmpiile nu vor da hrană, oile vor pieri din staule și nu vor mai fi boi în grajduri, eu tot mă voi bucura în Domnul, mă voi bucura în Dumnezeul mântuirii mele. Și dacă putem să ne uităm puțin și să-L aducem în 2022 și să spunem, chiar dacă sunt bolnav, chiar dacă nu mai am loc de muncă, chiar dacă s-a scumpit chiria, chiar dacă se scumpește curentul, chiar dacă se scumpește motorina, chiar dacă vin bolile, eu tot mă voi bucura în Domnul. Amin? Seara aceasta este o seară a bucuriei, este o seară când Domnul Iisus este prezent aici, chiar dacă tu și eu nu-L vedem cu acești ochi de carne, El este prezent prin Duhul Sfânt aici, între noi. Nu există altă cale a bucuriei decât prin Domnul Iisus, nu există altă ușă, nu există altă șansă. Omenirea caută la preoți și acum s-a întâmplat de mult în România, că oamenii au plecat la Sfânta Parascheva să se închine, să-i ajute, să-i binecuvinteze copiii, să le vindece bolile. Este unul singur care face aceasta. Numele Lui este Iisus Hristos. Și haideți să ne uităm ce spune în Fapte, capitolul 4, cu versetul 12. Cuvântul Domnului spune astfel: în nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor, nici Sfânta Parascheva, nici preoții cu crucea în frunte, nici cei de la Meca, doar unul singur care a întins mâinile de bunăvoie pentru mine și pentru tine și a dat viața, în El este mântuirea. Doar în El este salvarea, doar în El este răscumpărarea, doar în El este vindecarea. Și noi în numele Lui ne-am adunat în seara aceasta. Vă chem să ne ridicăm în picioare, timp în care îl rog pe fratele Cristi Radu să vină aici în față și să îi mulțumească Domnului că am ajuns aici și apoi să-L roage pe Domnul Iisus să binecuvinteze inimile noastre, să binecuvinteze mințile noastre, să putem să înțelegem cuvântul Domnului și ceea ce Domnul vrea să ne vorbească în seara aceasta. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Îți mulțumim, Doamne, că până în clipa de față Tu ai fost cu noi. Îți mulțumim că ne-ai ocrotit pașii, Doamne, și din diferite zone, din diferite orășele, sate, mai apropiate sau mai îndepărtate, am venit aici, Doamne, ca femeia odinioară la fântână, să ne dai apă vie, Doamne. Te rugăm frumos, binecuvântează vorbitorul și binecuvântează ascultătorii, Doamne. Te rog frumos, Tată din ceruri, pentru orice om care în această seară, care în această săptămână, Doamne, sunt atâtea seri care sunt în fața noastră, Dumnezeule. Și aici va fi un câmp al luptei, un câmp, o bătălie, Doamne.
dar știm că Tu ai câștigat bătălia pe dealul Golgotei. De aceea Te rugăm frumos, Doamne, Duhule Sfânt, convinge Tu, Doamne. Noi nu putem să facem mai mult, noi putem să facem partea noastră, dar Duhule Sfânt, Te rog, fă-ți partea Ta și dă putere și dă biruință, Doamne. Dacă sunt suflete în această seară sau dacă vor fi în celelalte seri, Doamne, suflete care Duhul Tău le cercetează, dar în același timp și diavolul, Doamne, se luptă să nu le scape din mână, Te rog frumos, Doamne, binecuvântă-le și convinge-le Tu, Doamne. Te rog frumos, Doamne Iisuse, pentru că noi nu chemăm, Doamne, nici la religii, noi nu chemăm la penticostalism, Doamne, noi nu chemăm la alte forme, Doamne, noi chemăm la Cel care este viața, la Cel care este ușa, la Cel care numai prin El putem să căpătăm mântuirea. Te rog frumos, Doamne, cum am spus, binecuvântează seara aceasta, dar binecuvântează și celelalte seri, Doamne, și orice suflet care vine să se guste și să plece, Doamne, așa cum este scris, că cine va bea din izvorul de apă vie, în veci nu-i va fi sete. Binecuvântează încă o dată pe cei ce vor vorbi și pe cei ce vor asculta, pe cei ce vor cânta și pe toți, Doamne, împreună, și Îți mulțumim pentru că Tu vei fi cu noi și credem că vei fi cu noi și credem că Tu vei lucra în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Cântați împreună cu noi: Dumnezeu puternic, ce-i cu mine pe munte și cu Tine a fost pe munte și cu fiecare dintre noi și a fost cu noi și în vale, slavă Lui! Dumnezeu puternic, ce-i cu Tine pe
lacrimă. Doctorul nu-ți poate lua durerea, dar este unul, Dumnezeu Tatăl, prin Domnul Iisus, care a venit și mi-a luat mie durerea, care mi-a vindecat soția, care mi-a vindecat fratele, care a vindecat-o pe Ionela, pe ficat, și medicina din Viena n-a putut. Este Iisus Hristos care a fost cu noi pe munte și în vale. Slavă lui Iisus în veci de veci. Mai cântăm o cântare care spune atât de frumos și vreau să recit doar câteva rânduri din ea. Spune: ce dar măreț Iisus Salvatorul. Noi l-avem ca dar pe Iisus primit. Musulmanii nu-l au. Au pe cineva care e mort. Al nostru e viu și-l așteptăm să vină. Și va veni în curând. E tot ce poate cerul să-mi-l dea, să-mi dea. Mi-a dat tot cerul, mi l-a dat pe Iisus. A murit pentru mine, a murit și pentru tine, și pentru tine, și pentru tine. Trebuie doar să crezi și sângele Lui te iartă de orice păcat. Cântă împreună cu noi. Voi ajunge în fața tronului.
al tău, te rog, vino cu noi, vino cu mine, vino cu noi în rugăciune acum. Cuvintele tale pe care le ai, nu trebuie să înveți rugăciuni învățate de la nimeni. Vino și spune: Doamne, știu că este un sfârșit al vieței mele. Eu unde mă duc? Dacă în seara aceasta când plec de aici, se sfârșește la trecere de beton. Haideți să ne închidem ochii și să ne rugăm cu toții. Doamne, vreau să ajung acolo, pentru că am spus că sunt al Tău și vreau să fiu al Tău. Vreau Tu să fii Domnul vieții mele. Doamne, Tată, în prezență. Toate lângă mine,
Oare ce înseamnă să ne fie dor după Dumnezeu? Oare ce înseamnă, dragii mei, să avem un dor după Dumnezeu? Oare cum se manifestă acest dor? Se manifestă în nevoia de a veni la biserică, în nevoia de a găsi solitudine, de a găsi liniște, de a găsi momentul acela de meditație. Oare ce înseamnă dorul de Dumnezeu? Eu cred un lucru, că dacă nouă cumva nu ne este dor de Dumnezeu, la Dumnezeu este dor de noi. Și știți de ce este dor? Este dor să stea cu noi de vorbă. Când eu spun că mi este dor de acasă sau mi este dor de familia mea, nu este doar ca să mă duc acolo și să stau pasiv față de ei, inactiv. Și când îmi este dor, în momentul când se va deschide ușa la casă, voi sări în brațele celor apropiați. În această zi când am fost la aeroport și așteptam acolo pe cineva, am privit la fiecare om care ieșea de acolo și am văzut o fetiță care avea un buchet de flori și nu mai putea de bucurie, nu știa cum să-și exprime emoțiile, că își vedea mama cum vine și cum iasă de acolo să o îmbrățișeze, pentru că i-a fost dor de mama ei. Mi-e așa de dor, Iisuse, după tine. Mi-e așa de dor, Doamne, după tine. Dumnezeu în această seară vrea să spună următorul lucru. Dacă ție nu ți-a fost dor de mine până acum, eu abia m-am așteptat să vii să te întâlnești cu mine. Abia m-am așteptat să vii să-mi sari în brațe, pentru că te iubesc. În Roman citesc următorul lucru. În capitolul 8, cu versetul 38, căci sunt bine încredințat, ascultați aici ce lucruri nu pot să ne desparte de dragostea Dumnezeu. Acestea nu pot. Dacă voi găsiți altele mai puternice decât acestea, vreau să stăm de vorbă. Dar uitați ce lucruri nu ne pot despărți de dragostea lui Dumnezeu. Căci sunt bine încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngerii, adică ceva care este supraputerilor noastre, nici stăpânirile, deci toate conducerile lumii acestea sunt tot felul de stăpâniri, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare. Ne este frică ce va fi cu inteligența artificială, vine, ia controlul peste noi. Ce se întâmplă de noi? Vai de capul nostru. Ascultați? Nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură. Adică aici cuprinde tot ce poate să existe vreodată. Nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Slavă Lui!
Asta ne proclamă cuvântul lui Dumnezeu în această seară și bazat pe aceasta vreau să mergem într-o rugăciune și să-i spunem: Doamne Dumnezeule, dacă dragostea Ta este într-adevăr așa de mare pentru mine, aș vrea să simt dragostea Ta astăzi. Aș vrea să-mi vorbești inimii mele, aș vrea să-mi descui ușa inimii, să-mi deschizi mintea, să înțeleg cuvântul Tău, să înțeleg ce vrei să-mi spui, să înțeleg mesajul și el să intre în mine și să prelucreze mintea mea, ca într-adevăr să pot să Te îmbrățișez cu toată viața mea și cu tot ce sunt. Vreți să mergem într-o astfel de rugăciune? Vă invit pe toți în această seară să mergem într-o rugăciune simplă, sinceră, cu cuvintele noastre, așa cum vorbești unui om. În această seară Dumnezeu te invită să-i vorbești lui. Pentru că dacă este dragoste, nu există nici barierele limbii. Eu am văzut oameni care își doresc să-și exprime, dar nu știu limba germană. Dar tot găsesc eu un mod. Scot ceva, îți desenează, fac cu mâinile, cumva fac, ei vor să-și exprime dorința, să-și transmită mesajul. Când ai o intenție, nu există bariere. Așa că în această dimineață, în această seară, nu există bariere pentru ca tu să-i spui ceva lui Dumnezeu. Vino liber cu inima ta, cu cuvintele tale și Dumnezeu te ascultă. Haideți să mergem în rugăciune. Urmează să ocupăm locurile, nu le ocupați acum. Stați 2 minute în picioare și în aceste 2 minute vă rog ceva. Fratele Loți să iei mâinile de pe scaun și să dea mâinile cu surorile de dincoace și să le spune: Domnul să vă binecuvânteze și cu frații de aici și ceilalți la fel. Și binecuvântați și spuneți-le sănătate familiei, binecuvântări familiei, mult har și pace. Faceți lucrul acesta. Așteptăm să vă vedem, că vă deschideți puțin. Da. Și noi cântăm: în numele Tău proclamăm Duh de viață.
în numele Tău se ridică. Ocupați locurile. O armată din oase moarte îți ridici. Un popor să te slujească acolo unde Duhul Tău curge viață. În numele Tău proclamăm Duh de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească acolo unde Duhul Tău curge viață. Mai chema să trec prin vale, printr-un loc pustiu și ster, plin de oase ce suscate, fără viață, scop și țel. Dar mai chemat să chem viață, Duhul Celui Sfânt de sus, să vestesc eliberare celor ce sunt lanțuri puși. În numele Tău proclamăm Duh de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească acolo unde Duhul Tău curge viață. Dar m-ai chemat să chem viață, Duhul Celui Sfânt de sus, să vestesc eliberare celor ce sunt lanțuri puși. Cel nou să vină la libertate, la Iisus. Proclamăm Duh de viață. Acolo unde Duhul Tău curge viață. Psalmistul în psalmul 117 spune în felul următor: lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L toate popoarele, căci mare este bunătatea Lui față de noi și credincioșia Lui ține în veci. Lăudați pe Domnul. Ceea ce am făcut în această seară, n-am făcut altceva decât să lăudăm pe Dumnezeul nostru că ne iubește așa de mult și credincioșia Lui ține față de noi în viac. Lăudați pe Domnul! În această seară vreau să vă spun un bun venit și mă bucur să vă văd pe fiecare aici. Vă spun un bun venit în această seară și spun ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și prezența lui Dumnezeu să o simtă fiecare. Spun un bun venit fratelui Nelu, Dumnezeu să vă binecuvinteze și doresc ca în această seară fiecare dintre voi să vă simțiți bine în mijlocul nostru.
să vă bucurați împreună cu noi și să simțiți dragostea lui Dumnezeu. Asta e dorința mea. În continuare aș vrea să ne închinăm cu sora Zita, care va avea o cântare spre slavă Domnului, și apoi grupul se va închina Domnului într-o cântare, și după cântarea grupului, Domnul să binecuvinteze pe fratele Nelu, care va avea mesajul pentru această seară. Sunteți pentru prima dată la noi, în biserică, aici, Agape. Și poate vă gândiți, de ce cântă pocăiți atât de mult? Știți din ce cauză cântăm?
Pentru că așa ne spune cuvântul lui Dumnezeu. Cânt Domnului că mi-a făcut mult bine. De aceea cântăm. De aceea îl lăudăm pe El. Ne-a făcut atât de mult bine. Faptul că pot să stau în seara aceasta în picioare aici este un bine. Mulți stau la orizontală. Mulți sunt la reanimare, la intensiv stațion. Dar noi suntem aici și cântăm Lui. Și cânta sora Zita, așa cum sunt, la tine vin. Nu-ți cere Domnul nimic altceva. Așa cum ești, cu povara ta, cu păcatul tău, cu problemele tale, vino la Iisus. Și cântarea care cântăm noi se leagă de ce spunea sora Zita. Nu vă mai gândiți la ce a fost înainte. Nu vă mai uitați la lucrurile trecute. Că Domnul poate face lucruri noi. Amin. Nu vă mai gândiți la ce a fost înainte. Nu vă mai uitați la lucruri vechi trecute. Iată, eu voi face lucruri noi. Lucrări mari veți vedea, mai mult decât înainte. Am lucruri noi să fac și ziata să se întâmple. Iată, eu voi face lucruri noi. Voi face un drum chiar prin pustie, în locuri uscate va curge apă vie. Iată, eu voi face lucruri noi. Vă dau Duhul meu, iar glasul celor mulți va cânta.
lucruri noi. Amin. Stimați frați de credință, stimați frați și surori în Iisus Hristos Domnul, în această seară sunt onorat să pot și eu, împreună cu dumneavoastră, să fiu în acest loc și la oaltă să aducem lui Dumnezeu închinarea noastră, rugăciunile noastre, mulțumirile noastre și de asemenea să ne bucurăm, să ne vedem unii pe alții, să fim îndeajuns de sănătoși ca să fi putut veni pe picioarele noastre la această adunare. Toate acestea sunt un har din partea lui Dumnezeu. Vă rog salutări din România, din știți unde România, în Sibiu, Biserica Emanuel în care slujesc, frații de credință, vă transmit har și pace în numele Domnului Hristos. Mă bucur să îi revăd pe prieteni vechi în locul acesta, pe fratele Ștefan, pe fratele Beni, pe fratele Nelu, slujitorii dumneavoastră și cu ocazia acestor zile să ne reînnoim simțirile unii față de ceilalți și părtășia noastră creștină. După acest moment de cântare, de închinare înaintea lui Dumnezeu în rugăciune, e potrivit să deschidem Scriptura și să citim Cuvântul lui Dumnezeu. Mă invit cu respect să deschidem Cuvântul în Epistola lui Ioan, prima epistolă a lui Ioan, capitolul 1, vom lectura începând cu versetul 5 până în capitolul 2, cu versetul 2 și apoi versetul 12. Să ascultăm. Vestea pe care am auzit-o de la el și pe care vă propovăduim este că Dumnezeu e lumină și în el nu este întuneric. Dacă zicem că avem părtășie cu El și umblăm în întuneric, mințim și nu trăim adevărul. Dar dacă umblăm în lumină, după cum El însuși este în lumină, avem părtășie unii cu alții și sângele lui Iisus Hristos, Fiul Lui, ne curățe de orice păcat. Dacă zicem că n-avem păcat, ne înșelăm singuri și adevărul nu este în noi. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curețe de orice nelegiuire. Dacă zicem că n-am păcătuit, îl facem mincinos și cuvântul lui nu este în noi. Copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel neprihănit. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre și nu numai pentru ale noastre, ci pentru ale întregii lumii. Citim și versetul 12. Vă scriu, copilașilor, fiindcă păcatele vă sunt iertate pentru numele Lui. Amin. Acesta e cuvântul pe care am avut pe inimă să îl citim împreună din Scripturi. Și acum, în cele ce urmează, îngăduiți-mi să vă împărtășesc un mesaj pe care l-am intitulat Siguranța iertării păcatelor. E mai mult decât speranță, e certitudine, siguranța iertării păcatelor. Locul din Scriptură citit, mai ales ultimul paragraf, spune așa: V-am scris copilașilor, fiindcă păcatele vă sunt iertate pentru numele Lui. Observați, vă rog, că în această Scriptură se vorbește despre iertarea păcatelor ca despre ceva ce s-a întâmplat în trecut. Vă scriu, copilașilor, fiindcă păcatele, deci o realitate trecută, care are continuitate în prezent. Vă scriu, copilașilor, fiindcă păcatele vă sunt iertate. Nu în speranța că vor fi iertate, nu cu gândul că undeva în viitor veți primi pentru ele iertare, ci cu certitudinea că, având în vedere niște realități petrecute, păcatele voastre sunt
iertate. Când e vorba de păcate, noi oamenii, fiecare dintre noi, suntem capabili să facem față de Dumnezeu greșeli rele, fără să ne ajute cineva. Nu e nevoie să îl trimiți pe un copil mic într-o școală în care să învețe să facă rău. Răul stă lipit de noi oameni. Acolo, în părțile noastre, la Sibiu, avem o familie și în familia aceasta sunt mai mulți copii. Unul dintre ei, mărunt. Într-o zi, la slujbă, la biserică, și-au dat pantalonii. A fost cam departe baia. Și acum, după ce și-au dat pantalonii, bunicul lui zice, ce ai făcut? Uite ce ai făcut! La care băiețelul s-a apărat, avea vreo 3 anișori, s-a apărat zicând, bunii, nu eu. Și-a arătat cu degetul la frate său mai mare, zicând, Elias a făcut pe mine. De unde a învățat să mintă? De bună seamă că la vârsta de 3 ani, omul minte ca un copil de 3 ani. Când are 30 de ani, minte ca un bărbat de 30 de ani. Păcatul e păcat. Și când e vorba să-l facem, ne pricepem singuri. Însă când e vorba să scăpăm de consecințele lui, să căpătăm de la Dumnezeu iertare, pe asta nu mai putem produce noi. Acesta este darul lui Dumnezeu. În seara aceasta, vorbind despre siguranța iertării păcatelor, aș vrea să subliniez că iertarea păcatelor se fundamentează pe 4 mari adevăruri. Îngăduiți-mi mai întâi să le menționăm și după aceea să le aprofundăm așa cum le găsim în textele Scripturilor. În primul rând, iertarea păcatelor se fundamentează pe jertfa adusă de Domnul Iisus Hristos. Domnul Iisus a murit pentru păcatele noastre. Este scris 1 Ioan, capitolul 2, versetul 2. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre și nu numai pentru ale noastre, ci pentru ale întregii lumi. Știm că păcatele noastre sunt iertate pentru că Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu, a murit pe cruce pentru păcatele noastre. În al doilea rând, iertarea păcatelor se fundamentează pe faptul că Domnul Iisus mijlocește la dreapta lui Dumnezeu pentru noi. El a înviat din morți, s-a înălțat la cer și acum stă la dreapta lui Dumnezeu mediind, mijlocind pentru noi. Este scris 1 Ioan, capitolul 2, versetul 1. Copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel neprihănit. Iertarea păcatelor se bazează pe această acțiune săvârșită de Domnul Iisus, și anume acțiunea de mijlocire pentru noi. În al treilea rând, iertarea păcatelor se bazează pe faptul că, înțelegând că am greșit, regretând păcatele făcute, ne întoarcem la Dumnezeu mărturisindu-le, pocăindu-ne de ele. De asemenea, în cuvântul lui Dumnezeu este scris 1 Ioan, capitolul 1, versetul 9. Uitați ce scrie aici. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Iertarea păcatelor se fundamentează pe această mărturisire, asumare a noastră cu căință și mărturisire înaintea lui Dumnezeu. În rândul al patrulea și ultimul pentru seara aceasta, iertarea păcatelor se fundamentează pe faptul că trăim în iertare, adică iertăm pe cei care ne greșesc nouă. În viață jucăm pe rând două roluri. Fie greșim, fie ni se greșește. Iertarea păcatelor se bazează pe faptul că nu ținem dușmănie pe cei de lângă noi, ci dimpotrivă ne iertăm unii pe alții, așa cum și Dumnezeu ne-a iertat pe noi.
De asemenea, în cuvântul lui Dumnezeu este scris Evanghelia după Matei, capitolul 6, cuvântul Domnului în privința aceasta, în versetul 14 și 15 scrie: dacă iertați oamenilor greșelile lor, și Tatăl vostru cel ceresc vă va ierta greșelile voastre. Uitați-vă, vă rog, cât de clar spune cuvântul lui Dumnezeu în această privință. Așadar, iertarea păcatelor noastre, a păcatelor tale, se bazează pe aceste patru mari realități. Iisus a murit pentru noi, Iisus mijlocește pentru noi, noi ne mărturisim păcatele căindu-ne și ne iertăm unii pe alții cum ne-a iertat și Dumnezeu pe noi. Arem acum să adâncim aceste patru mari adevăruri în cuvântul pe care urmează să vi-l împărtășesc. În primul rând, așa cum am spus, iertarea păcatelor se fundamentează pe jertfa Domnului nostru Iisus. Îmi dați voie să mă folosesc de tot ce aveți dumneavoastră aici în față. Iertarea păcatelor, așa cum am spus, se fundamentează pe faptul că Domnul Iisus a murit pe cruce pentru noi. Iisus, când s-a dat pe sine ca jertfă, n-a murit ca victimă. Nimeni nu i-a luat viața, dimpotrivă, cum este scris în Scriptură, El și-a dat viața pentru noi de bună voie. În 1 Ioan, capitolul 1, versetul 2 și versetul 2, în mod deosebit, este scris că Iisus Hristos este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre. De asemenea, cuvântul lui Dumnezeu, în epistola lui Petru, capitolul 1, ne spune aceste cuvinte, capitolul 2, cu versetul 24, spune așa: El a purtat păcatele noastre în trupul său pe lemn, pentru ca noi morți față de păcate fiind, să trăim pentru neprihănire. Prin rănile lui ați fost vindecați. Oameni buni, Domnul Iisus a murit pe cruce pentru păcatele noastre. Din cauza jertfei adusă de Domnul Iisus, iertarea păcatelor este posibilă. Vestea cea bună, propovăduită de Evanghelia lui Dumnezeu, este că iertarea de păcate este dată de Dumnezeu din cauza că Iisus Hristos a murit pentru noi. În epistola către evrei, capitolul 9, cu versetul 26, cuvântul lui Dumnezeu spune că Iisus Hristos s-a arătat o singură dată la sfârșitul veacurilor ca să șteargă păcatul prin jertfa sa. Uitați-vă, vă rog, la acest cuvânt. S-a arătat o singură dată ca să șteargă păcatul prin jertfa sa. Sângele lui Iisus are putere să anuleze păcatul. Noi oamenii gândim că am putea să scăpăm de păcatele noastre cumva prin compensare. Eu știu, înlocuind o faptă rea pe care am săvârșit-o cu alta bună. În natura oamenilor am găsit această aplecare, acest reflex. Am făcut două rele, cum să scap de ele? Punând în loc altele două bune. Înaintea lui Dumnezeu însă, lăsați-mă să spun că iertarea păcatelor nu funcționează și nu se capătă prin compensare. Nu poți să înlocuiești o minciună, să scapi de consecințele ei, zicând în alt domeniu două adevăruri. Nu. Să vă dau un exemplu. Eu locuiesc în Sibiu. Dumneavoastră locuiți unde locuiți, aici sau în alte părți. Imaginați-vă că eu aș veni, cum și lucrez la București, cu mașina de la București până la Sibiu. 300 de kilometri aproape. Pe drum întâlnesc tot felul de indicatoare, reguli de circulație. Mă țin de ele și le respect cu strictețe. Bine ar fi. Acolo, în pragul intrării în Sibiu, accelerez un pic mai tare.
un echipaj de poliție mă surprinde, îmi face semn să trag pe dreapta și îmi spune că trebuie să plătesc amendă. Printre altele, polițistul, cum se cade, îmi zice: domnule, cum de te-ai dus așa de tare? Trebuie să te amendezi. Ce să fac cu tine? La care eu mă apăr zicând: domnul polițist, dumneavoastră știți de unde vin eu? Eu vin din București. Știți câte indicatoare sunt din București până aici? Domnul polițist, pe toate le-am respectat. Unde a fost 30, cu 30 m-am dus. Unde a trebuit să dau prioritate, am dat. Unde a trebuit să mă opresc, m-am oprit. M-am chinuit pe drum, domnul polițist, până aici și am respectat tot. Acum, iată ce vă rog. În numele ascultării mele de toate regulile din București până aici, faceți bine să iertați greșeala de aici. Vă întreb, polițaiul mă va ierta? El va zice: domnul Brie, felicitări pentru succesul de până aici, dar pentru greșeala de aici, plătiți. Nu merge pe compensare. Dacă în fața unei judecăți ar fi, să zic, dus un om pentru fapte de tâlhărie și acolo judecătorul, după ce a auzit acuzarea, ar spune inculpatului: domnule, vă permit să vă apărați. Vă închipuiți că s-ar ridica inculpatul acela și ar zice: domnul judecător, iată apărarea mea. Eu sunt un soț iubitor. Eu sunt un tată bun. Eu sunt un muncitor harnic. Domnul judecător, dumneavoastră știți că eu sunt un cetățean responsabil? Eu sunt un șofer care respectă regulile de circulație. Din cauza aceasta, domnule judecător, asta e apărarea mea. Vă rog să socotiți, în locul greșelii făcute, toate reușitele mele morale din celelalte domenii. V-ar ierta careva? Nici de cum. Nici în fața oamenilor nu se duce pe compensare. Rău e rău și pentru el trebuie să plătești. Binele e bine și dacă ai făcut cum trebuie, Dumnezeu te va răsplăti pentru el. Meritele nu ți le ia nimeni. Dar rău e rău și trebuie să-l plătești. Ei, în zona aceea a existenței noastre, unde s-au cuibărit relele și păcatele noastre, nu poate intra faptă omenească. Nu poate intra merit omenesc. În acea zonă poate intra doar Dumnezeu. Și acolo operează doar sângele lui Iisus Hristos. Această jertfă îndepărtează păcatul și din cauza acestei jertfe, stimați ascultători, Dumnezeu, în bunătatea Lui, a decis să ierte pe gratis. Ascultați-mă bine. Dumnezeu a decis să ierte în mila Lui pe aceia care cred în Iisus Hristos. Vă rog să ascultăm cele scrise în Romani, capitolul 5, versetul 16 la versetul 18, dar în mod deosebit versetul 16. Iată ce este scris: dar darul fără plată nu vine ca prin acel unul care a păcătuit, căci judecata venită de la unul a adus o sândă, dar darul fără plată venit în urma multor greșeli a adus o hotărâre de iertare. Uitați-vă acolo. A adus o hotărâre de iertare. Am putea citi, a adus un decret de grațiere. Domnul Iisus a murit pe cruce pentru noi, sângele Lui șterge păcatul și în urmă Dumnezeu a dat un decret de grațiere. Decretul de grațiere anunță că orice om care crede că Iisus Hristos a murit pentru el, capătă din partea lui Dumnezeu iertare pe gratis. Asta este Evanghelia. Și pe aceasta, stimați ascultători, stimați frații de credință, trebuie să o primim. Aici nu e vorba de nădăjduiesc că mă iartă. Aici sigur mă iartă. E o certitudine.
Domnul Iisus este Salvatorul nostru, binecuvântat să fie în numele Lui. Așadar, în primul rând, iertarea păcatelor se fundamentează pe jertfa Domnului Iisus. În biserică, la noi acolo, la Sibiu, avem o credincioasă, o doamnă mai în vârstă, Zanfira, în numele ei mic. Această femeie evlavioasă a avut într-o zi o problemă mai serioasă de sănătate, în urma cărei a trebuit să stea internată în spital câteva săptămâni. S-a pus un pic pe picioare și cum s-a pus un pic pe picioare, a luat caietul ei de cântări, are un caiet din acela vechi scris de mână, și cu îndrăzneală a bătut la ușa unui salon, acolo pe coridorul de secția spitalului unde era internată, a intrat înăuntru, erau acolo niște bărbați, internați și ei cu problemele lor de sănătate, spitalul de boli pulmonare din Sibiu. Ea a zis, bună ziua, bună ziua. Domnilor, a zis ea, îmi dați voie să vă cânt un cântec? Și oamenii au zis, cântă, Doamnă. A deschis caietul de cântări și a cântat o cântare de la biserică. După ce a terminat de cântat cântarea, a continuat zicând, îmi dați voie să vă mai cânt un cântec. Și după ce a cântat și a doua cântare, Dumnezeu i-a pus pe inimă să pună o întrebare. Vrea careva dintre voi să-L primească în sufletul lui pe Domnul Iisus? La care spunea sora Zanfira, m-a surprins că un om a ridicat mâna și a zis, eu vreau, dar nu știu cum. Vreau, dar nu știu cum. La care, încurcat un pic, sora Zanfira a zis, domnule, nici eu nu știu cum. N-a fost pregătită să răspundă la întrebarea asta. Nici eu nu știu cum. Dar mă gândesc că Domnul Iisus știe cum. Hai să ne rugăm. Și El care știe cum, îți va arăta calea. Și s-au rugat. Omul acela spune că a trăit așa o pace în sufletul lui, încât a dorit cu tot sufletul lui să treacă de partea lui Dumnezeu și să mai facă ceva. A pus o mulțime de întrebări. La întrebările acelea, sora Zanfira a fost pe alocurea încurcată. Dar a făcut ce știa. A pus mâna pe telefon și a zis, frate păstor, să vii până aici. Trebuie să vorbești cu un om. Și așa am intrat și eu în poveste. L-am întrebat pe acest bărbat cu numele Sandu dacă el crede că păcatele lui sunt iertate. Și mi-a spus că nu. Ce zice conștiința ta aici? Sandu a zis cu sinceritate, nu. Și mi-e groază că-s bolnav de moarte și mă duc din lumea asta cu păcatele neiertate. Ce să fac să am iertare? Ce v-am spus și dumneavoastră până acum, i-am spus și lui. L-am lăsat în puterea celor cuvinte, urmând să ne întâlnim în celelalte zile. Peste vreo două zile am revenit. Îmi zice, frate păstor, eu vreau să mă botez în apă. Și l-am întrebat când. Și el mi-a spus, de-alaltă seară vreau. Crezi că sunt iertate păcatele tale? Cu toată inima mea, cred. Și acolo, în spital, a fost botezat în apă. Printre altele, printre alții, martor la cele petrecute a fost un coleg al lui de suferință, care a zis, și eu vreau, domnul pastor. M-am întors către el și l-am întrebat, dar dumneavoastră credeți că vă sunt iertate păcatele? Și el a zis, nu. Am luat povestea de la capăt, să-i arătăm din Scriptură cum se primește iertarea păcatelor. Și în timp ce eu mă străduiam să-i explic, Sandu, cel care se botezase de un ceas, face semn și îmi spune, nu vreți să mă lăsați pe mine să-i explic eu? A fost foarte curios să văd ce are de spus un om care numai ce a căpătat iertare de păcate. Și au zis ce a zis. S-a uitat către colegul lui și i-a spus așa, auzi, imaginează-ți că acum are loc judecata ta, că eu așa mi-am imaginat pentru mine. Dumnezeu te pune în fața tronului său de judecată și între tine și Dumnezeu sunt aruncate toate păcatele pe care le-ai făcut de când ești tu pe lume. Dumnezeu care e bun, te lasă să te aperi și spune cam așa, vezi ce ai făcut? Acum explică ce ai făcut și de ce ai făcut. Dar așa să te aperi încât după ce termini să ești nevinovat.
continuat Ilie Sandu zicând, Doamne, eu nu mă pot apăra. Dar am auzit că Iisus Hristos, Fiul tău, a murit pentru păcate. Și am mai auzit că din cauza morții sale, tu ai promis că ierți pe gratis. Acum apărarea mea este ce ai promis tu și ce a făcut Domnul Iisus. Cu mine fă ce vrei. Și-a continuat Sandu zicând, și m-a iertat! Asta este Evanghelia. Vă rog să primiți această veste bună. Iisus Hristos iartă păcatele din pricina faptului că s-a dat pe sine pentru noi. Slăvit să fie numele Lui. Nu mai trebuie să duci poveri pe care Domnul Iisus le-a purtat de mult. În al doilea rând, iertarea păcatelor se bazează pe faptul că Domnul Iisus mijlocește pentru noi. El este apărătorul nostru, mijlocitorul nostru. În privința aceasta, cuvântul lui Dumnezeu în 1 Ioan, capitolul 2, cu versetul 1, spune așa. Copilașilor, vă scriu aceste lucruri, rog să ne uităm împreună la această Biblie, Scriptură. Vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Iată voia lui Dumnezeu cu privire la noi. Dar dacă cineva a păcătuit, iată că există această posibilitate pe care însuși Dumnezeu o subliniază. Un risc. Ce risc? O certitudine. Dar dacă cineva a păcătuit, ce se întâmplă dacă cineva a păcătuit? Noi de aici. Dumneavoastră, eu. Am zis odată, dacă cineva a păcătuit, să se teamă, să se rușineze, însă să nu-și piardă speranța. Speranța să nu ne ia nimeni. Că uitați ce scrie. Dacă a păcătuit cineva, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel neprihănit. Domnul Iisus ne apără. Domnul Iisus mijlocește pentru noi. Domnul Iisus este apărătorul nostru, este avocatul nostru. În Epistola către Evrei, capitolul 7, versetul 25, este întărită această învățătură cu cuvinte pe care trebuie să ne le așezăm în inimă. Vorbind despre faptul că Domnul Iisus este marele nostru preot și că e viu, cuvântul spune în versetul 25 așa. De aceea și poate să mântuiască în chip desăvârșit pe cei ce se apropie de Dumnezeu prin el, pentru că trăiește pururia ca să mijlocească pentru ei. Domnul Iisus trăiește în viac ca să mijlocească pentru noi. Țineți minte, El a murit pentru noi, prin moartea sa a câștigat iertarea noastră. Și acum, înviat fiind, stă la dreapta lui Dumnezeu, garantând prin însăși viața sa, trăiește pururi, că iertarea este validă. Că iertarea e validă. Nu-ți povești. Eu așa îmi imaginez, am și temei din Biblie, că cel rău caută să ne atragă în cursele păcătuirii. Și dacă reușește, după aceea ne lasă în pace și se duce la Dumnezeu să ne acuze. Așa e și numit în Biblie, pârâșul care zi și noapte pâra, acuza pe frați în fața lui Dumnezeu. Așa scrie în Biblie. Acolo la Dumnezeu, diavolul se duce cu adevăruri. La noi vine cu minciuni. La Dumnezeu merge cu adevăruri. Nimeni nu se poate duce la Dumnezeu cu minciuni. Nici diavolul nu se poate duce cu minciuni. Merge cu adevăruri. Și acolo spune ceva în genul. 1. Doamne, ai zis că plata păcatului este moartea. Și așa e. E o lege divină. Invocând legea divină, cel rău continuă zicând, Nelu, arată la mine,
sau la dumneata în numele tău, a păcătuit. Două adevăruri. Legea dreaptă a lui Dumnezeu și viața noastră nedreaptă. Ca apoi diavolul să spună, dacă plata păcatului e moartea și e, și el a păcătuit și a păcătuit, atunci cer să moară. Să-mi fie dat pe mână, merită. Ce poți să mai faci? Și istoria cu evidențele ei și legea cu cerințele ei stau împotrivă. Ce mai poți face? Atunci intervine mijlocitorul, care se aruncă la mijloc zicând, e drept, plata păcatului este moartea. E drept, el a păcătuit. Însă, eu am murit pentru sufletul acela. Sufletul acela îmi aparține. Sufletul acela crede în mine. Plata pentru păcatele lui a fost făcută când mi-am dat viața pentru el pe cruce. Așa că înapoi a mea, Satano, sufletul acesta va trăi. Și asta este iertarea. Vă rog să primiți iertarea aceasta și vestea aceasta. Iartă Dumnezeu păcatele pe care le-am făcut după ce ne-am botezat oare? Sau nu le mai iartă? Le iartă. De bună seamă că acest adevăr nu reprezintă o încurajare pentru noi să trăim în dezordine morală, că Dumnezeu n-are altceva de lucru decât să ne ierte într-una. Nu. Cui se iartă mult, iubește mult. Și cine cu adevărat iubește pe Dumnezeu, păzește poruncile lui Dumnezeu și trăiește o viață curată. Dumnezeu să ne ajute. Așadar, iertarea se bazează pe jertfa lui Iisus și pe mijlocirea Domnului Iisus. Acum, în partea a doua a mesajului, a cuvântului, vom vorbi despre cele care se leagă de viața noastră. Iertarea păcatelor se fundamentează pe faptul că ne mărturisim păcatele. Ne asumăm răspunderea mărturisindu-ne păcatele. 1 Ioan, capitolul 1, versetul 8. Cuvântul Domnului spune așa. Dacă zicem că n-avem păcat, ne înșelăm singuri și adevărul nu este în noi. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Uitați-vă, vă rog. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Asta e promisiunea lui Dumnezeu. E introdusă cu o condiție. Dacă ne mărturisim păcatele. Și apoi spune, El este credincios și drept. Adică Dumnezeu când iartă, nu iartă într-un mod corupt. Se face că nu vede, trece cu vederea, se uită în altă parte, nu bagă în seamă. Nu-i vorba de o îngăduință din aceasta coruptă, ca precum ar face un judecător nedrept, corupt, nu face dreptate pentru că nu vrea. Nu. Iertarea lui Dumnezeu e în credincioșie, e în dreptate. Adică ceea ce a cerut legea a dat Iisus când a murit pentru noi. Și acum, din cauza asta, El ne iartă și ne curăță. O vreme a zis că a ierta și a curăți e același lucru spus în altă vorbă. Dar am ajuns la concluzia că nu e așa. Imaginați-vă că în pușcărie, să zicem, ar fi un om închis pentru 10 ani că a făcut fapte, să zicem, de tâlhărie. Din pedeapsă a ispășit 7. Intrat în al 8-lea an de pedeapsă, președintele țării acelea dă un decret de grațiere. În urma decretului de grațiere, omul nostru este eliberat. Ar mai fi trebuit să stea 3 ani, dar pentru că a venit decretul de grațiere, a fost iertat. Înainte de termen, îi se face forme de eliberare, îi se dau hainele de civil
iese pe ușa pușcăriei, merge peste drum în stația de autobuz, urcă în autobuz și pleacă spre casă. Întrebare, a fost iertat? A fost, dar curățit? Nu. Despre ce e vorba? Imaginați-vă că el acum a ajuns acasă, vrea să se ducă să ia un loc de muncă, așa cum a avut înainte. Numai că locul acela de muncă cere un cazier curat. Și când merge să aplice pentru angajare, omenoși, cei de acolo spun: domnule, între actele pe care le aveți și bune toate, mai lipsește unul din ele, cazierul. Trebuie să aduceți cazierul. Și el se duce cu curaj, dar doar am fost grațiat să ceară cazierul. Și când cere cazierul, un cazier scrie așa: condamnat la 10 ani de pușcărie pentru fapte de tâlhărie în dosarul cu numărul. Executat 7 ani în pușcăria de acolo, eliberat înainte de termen în baza decretului de grație. Cum a ieșit pe ușa pușcăriei? Om cinstit sau hoț iertat? Cum a ieșit? Hoț iertat, nu om cinstit. Uitați acolo scriptura aceea, dacă puteți înapoi să vă întoarceți la ea. 1 Ioan, capitolul 1, versetul 9. Să ne ierte, asta e grațieria, și să ne curățească. Asta are de-a face cu cazierul. Adică, dacă Dumnezeu te iartă, își șterge trecutul, umblă în cazierul vieții tale, ești om curățit, sfințit, copil al lui Dumnezeu, nu-i mai niciun reproș. Asta scrie în Biblie, oameni buni. E o certitudine. Binecuvântăm pe Dumnezeu pentru ea. Știți care este condiția pusă? Să ne mărturisim păcatele. Adică, înțelegând că am păcătuit, să ne pară rău că am păcătuit. Să ne pocăim înaintea lui Dumnezeu că am făcut relele făcute, săvârșite. Și în fața lui Dumnezeu să ne le recunoaștem mărturisindu-ne. Cuvântul Domnului în privința aceasta ne spune, spre exemplu, în Psalmul 32, cu versetul 3 la 5, câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate, căci zi și noapte mâna ta apăsa asupra mea. Mi se usca vlaga, cum se usucă pământul de seceta verii. Atunci ți-am mărturisit păcatul meu și nu mi-am ascuns fără de legea. Am zis, îmi voi mărturisi Domnului fără de legile și tu ai iertat vina păcatului meu. Și de asemenea este scris, Iacov 5 cu 16, mărturisiți-vă unii altora păcatele și rugați-vă unii pentru alții ca să fiți vindecați. Vom începe prin a ne mărturisi înaintea lui Dumnezeu în rugăciunile noastre tăinuite, în casele noastre, în inimile noastre. Și dacă în urma acestei rugăciuni nu simți liniște și pace și mai te și surprinzi făcând din nou lucrurile pe care le-ai mărturisit, e semn că ar trebui să te duci la un om al lui Dumnezeu și să te mărturisești față de el, împlinind ce scrie aici. Mărturisiți-vă unii altora păcatele. Fă și asta. De ce să porți poveri pe care Domnul Iisus le-a dus de atâta vreme? El a murit pentru tine, El mijlocește pentru tine și tu, cu curăție de inimă, sinceritate și căință, vei deschide izvorul acesta binecuvântat al iertării, pocăindu-te și mărturisindu-ți greșelile. Dumnezeu te va ierta. Eu așa am simțit în sufletul meu când am avut poveri. Să vă împărtășesc o experiență. Eram tânăr. Cred că eram elev, să fi fost clasa 12-a, acolo, pe la noi, frate Ștefan, la Ștei, la Binș. Așa. Eu am copilărit în părțile Bihorului. Era o iarnă grozavă, cred că iarna 92 spre 91 spre 92, o iarnă foarte, foarte frigoriceroasă. Locuiam într-un internat școlar și ca să mai suplinim încălzirea aia care lipsea, am improvizat un reșou.
Nu era voie să folosești așa ceva, că puteai să fii dat afară dacă te prindeau. Oamenii mai lăsau ei în pace, că așa făceau toți. Dar într-o zi, în timp ce eram singur în cameră, cu reșoul așezat sub masă, cu cărțile pe masă și eu cu minte pe marginea patului, făcând un temele, cu masa trasă așa, cu patul în loc de scaun, nu m-am auzit pe cineva strigând, control de la pompieri. N-am avut vreme decât să mă plec, să-mi pic reșoul sub pat, să trag pătura pe margine și cu minte să văd de treabă. Că au și intrat în cameră domnul pedagog și cu un ofițer de la pompieri. Ce m-au întrebat, nu mai știu eu, dar una țin minte. Aveți reșou? Și eu am zis, n-avem reșou. Mi-a fost frică să zic că avem. Am mințit. Eu am știut că nu-i bine, dar în momentul acela, așa, parcă presiunea, circunstanțe, m-a făcut să trec mai ușor. Ei s-au dus liniștiți în drumul lor, mulțumiți de răspuns, eu am rămas cu ale mele. Când am dat să mă rog, în locul prezenței lui Dumnezeu am simțit vină. Pe sufletul meu, povară, o stare de apăsare și de uscăciune și de vină și de părăsire, de abandonare din partea lui Dumnezeu. Cam ăsta e fructul păcatului. M-am rugat, Doamne, hai înapoi. Și Domnul a zis, și zici că n-ai reșou? Așa am simțit, vai. Ce pot să zic, am reșou, iartă-mă, Doamne, am mințit, iartă-mă, am reșou. Mă mărturiseam. Și în timp ce mă rugam, tot în duhul meu am simțit un cuvânt. Te iert, dar te duci să te mărturisești la conducătorul bisericii. Vai de mine, cum să mă mai duc eu la fratele să-i spun ce am făcut? Mi-a venit atât de greu, dar n-am avut liniște și pace până m-am dus. Când am ajuns în casă la omul acela, era un om priceput la suflete. Atât mi-a fost de greu și că am avut picioare de plumb. Mi-a venit să mă întorc din fața casei și să mă duc înapoi. Mi-a trecut pe minte, cât mi-a trecut prin minte. Mă fac de minune, schimbă părerea despre mine. Are așa o părere bună despre mine. Eu mă duc să-i spun că sunt mincinos. Cum să mă duc? Nu mă duc. Vrei să fii iertat? Vreau. Atunci te duci. Mă duc. El m-a citit. Mi-a pus două întrebări, mi-a deschis inima, mi-a rugat împreună și la despărțire m-a îmbrățișat și mi-a spus așa, tu ești copilul lui Dumnezeu, Dumnezeu te-a iertat. Cât îi trăi pe fața pământului să nu mai minți? Când am ieșit pe ușă și am plecat spre casă, zici că aveam aripi la picioare. Era atât de diferită starea de după decât aia de dinainte. Aia se numește bucuria iertării păcatelor. Nu mai du povara. Ai cărat-o singur și îndeajuns. Iisus a purtat-o de mult, a murit pentru tine și mijlocește pentru sufletul tău. Descarcă-o. Pocăindu-te, spovedindu-te sau cum zicem noi, mărturisindu-te. Asta e voia lui Dumnezeu. Amin. Și în final, timpul trece repede, 8:30. Când mă uit la voi cum ascultați, mi-e vine să vă tot zic. N-o să mai zic mult. Partea de la urmă. Știm că păcatele noastre sunt iertate pentru că nu ținem dușmănie între noi, ci ne iertăm unii pe alții. Auziți ce scrie în Matei 6:14-15. Cuvântul Domnului Iisus. Domnul Iisus a spus aceste cuvinte. Dacă iertați oamenilor greșelile lor și Tatăl vostru cel ceresc vă va ierta greșelile voastre. Dar dacă nu iertați oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru nu vă va ierta greșelile voastre. Așa a zis Domnul Iisus. Cine a murit pentru noi? Cine a murit pentru noi? Domnul Iisus. Cine mijlocește pentru noi? Domnul Iisus. Cine garantează iertarea? Domnul Iisus.
Știți cum îmi imaginez? Vorbesc cu dumneavoastră acum, ca să fie pentru noi toți. Imaginați-vă că aici noi suntem poporul lui Dumnezeu. Și că stăm așa, așa imaginați-vă cum stau eu, Domnul Iisus stă cu spatele la noi ca să ne apere. Că în față este mânia și vina păcatelor noastre și osânda peste noi. Și El stă și ne apără și judecata și scaunul de judecata lui Dumnezeu acolo împotriva noastră. Și Iisus stă să ne apere. Așa mi-imaginez eu cum se întoarce către noi și ne spune ceva în genul. Stați liniștiți. A murit pentru voi. Plata ai făcut. Mijlocesc pentru voi. Sunteți al lui Dumnezeu. Însă să aveți grijă de ceva. Să aveți grijă de ceva. Să nu cumva tu să ții dușmănie pe ea și tu pe el. Să nu cumva să nu-l ierți. Că dacă între voi țineți dușmănie, prin dușmânia voastră anulați efectele jertfei mele. Prin dușmânia dintre voi, luați orice putere a mijlocirii mele. Și pentru voi nu se mai poate face nimic. Când vă rugați lui Dumnezeu, mi-a zis apoi Domnul Iisus un lucru, când vă rugați lui Dumnezeu să vă ierte, vă învăț să spuneți așa. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Cum vine asta? E autoblestemare? Nu. Eu zic că este argument în rugăciune. Că Domnul Iisus, care știe tainele iertării, știe cum funcționează legile lui Dumnezeu, pune în fața noastră această situație. Iartă și Dumnezeu te va ierta. Acum, cum ar veni asta? Imaginați-vă că aș fi greșit față de Dumnezeu și acum în fața lui Dumnezeu m-aș duce să mă rog să mă ierte. Și ar spune Domnul, te iert în condiția în care aduci pentru tine un argument. Căutând argumentul, nu te super bine acum, nu ești de atât amar de vreme, că nu-i departe Gârbova de Sibiu. Da. Așa. Doamne, iată argumentul meu. Îți aduce aminte cum fratele Beni, prietenul meu, era împreună cu dânsul pe drum așa și deodată, nu știu ce, l-a apucat, așa ca din senin. Și a început să mă vorbească, să mă jignească, să spună, să zică, așa, ai văzut? Da, nu s-a întâmplat nimic. Da. Dar am văzut. Și ai văzut cum i-a părut rău? Da. Și a zis, iartă-mă. Da. Doamne, ai văzut că l-am iertat cu toată inima? Da. Acum, Doamne, iată argumentul meu. Cum am făcut eu lui Beni, care mi-a greșit mie, fă-mi tu mie, că și eu ți-am greșit ție. Asta e rugăciunea de Tatăl nostru. Foarte clar. Doamne, de data asta, eu sunt cel greșit. Nu-ți cer altceva decât să faci cum am făcut eu. Iisus a zis să mizăm pe asta în rugăciune. În Scriptură este o întreagă învățătură pe această temă. Oameni buni, Iisus a murit pentru noi, mijlocește pentru noi. Căpătăm de la Dumnezeu darul iertării când ne pocăim mărturisindu-ne. Și această binecuvântare, dar al iertării, rămâne peste noi într-una dacă știm să iertăm pe cei care ne greșesc nouă. Nu cumpărăm la schimb iertarea lui Dumnezeu iertând, că altfel n-ar mai fi trebuit să moară Hristos. Dar prin faptul că iertăm, înseamnă că am învățat ce-i harul. Și iertarea ne rămâne. Nu o căpătăm când iertăm, o căpătăm pentru că a murit Iisus. Dar ne rămâne, ne-o ține Dumnezeu peste noi, pentru că trăim în dragoste. Vă aduceți aminte de acea parabolă spusă de Domnul Iisus despre robul care n-a vrut să ierte? S-a rugat de stăpânul lui să-l ierte, datora 10.000 de talanți de aur. Stăpânul a iertat și după ce omul a primit iertarea, s-a dus acasă și pe drum
spre casă, a dat cu ochii de unul care îi datora 100 de lei. N-a vrut nici cum să-l ierte. A zis, dă-mi banii. Și omul a zis, mai păsuiește-mă. Și omul a zis, nu. Și l-a executat silit. Vorba s-a dus, stăpânul cel mare a aflat și l-a chemat pe acest rob neiertător și a zis așa, rob viclean, te-am iertat că m-ai rugat. Nu se cădea să ierți și tu? Și acum, pentru că n-ai vrut să ierți, auzi ce a făcut stăpânul. I-a anulat iertarea, oameni buni. Deci aduceți registrul ăla cu vechile datorii, anulăm iertarea, puneți-i în socoteală datoria. Și apoi s-a întors către robul acela și a zis, plătești. Și omul a zis, dar n-am, mă interesează, plătești. N-ai, l-a dat pe mâna torționarilor să fie chinuit până de tot. Care-i învățătura? Dumnezeu te iartă pe gratis. Dar dacă tu nu știi să o împarți cu altul, să o ia Dumnezeu înapoi. A zis Iisus, așa va face și Tatăl meu Ceresc cu fiecare din voi care nu iartă din toată inima pe fratele său. E scris în Scriptură. La aceasta, oameni buni, nu trebuie să ne uităm ca la o spaimă. După cum nu ne sperie când vedem indicatoare de circulație pe marginea drumului și ne conformăm cu minți, la fel nu ne sperie nici și vestea asta. Eu merg pe marginea drumului și văd curbă deosebit de periculoasă, nu vine în minte să mă iau la ceartă și să dau în judecată primăria sau poliția. Ce a spus domnilor alea acolo, ați încurcat drumul? Nu? Nici poveste. Pun frână și merg cu minte. Vorba unui prieten, a făcut accident. Ce ai pățit? Și nimic. Cum? Păi zice, eu am vrut să merg drept, dar drumul s-a sucit. Iau, pe unde merge drumul? Și nu te supăra pe indicatoare. Înțelegeți? Și acesta este un indicator. Iartă și iertarea îți va rămâne. Siguranța iertării păcatelor. Iisus a murit pentru noi, Iisus mijlocește pentru noi, noi ne mărturisim păcatele cu căință și iertăm pe cei care ne greșesc nouă. Și așa sufletul nostru se odihnește în pacea care vine de la Dumnezeu. Oameni buni, înainte să încheiem slujba acestei serii, v-aș chema să venim înaintea lui Dumnezeu într-o rugăciune. Poate că pe sufletul nostru apasă vina unor greșeli săvârșite mai de mult sau mai de curând. Vă îndemn să-i spunem lui Dumnezeu că ne pare rău și să-i cerem să ne ierte. Dacă vă aduceți aminte că aveți cu cineva ceva, rugați-vă lui Dumnezeu pentru omul acela. Și dacă simțiți că trebuie să iertați și nu puteți, cereți-i lui Dumnezeu să pună în sufletul dumneavoastră dragoste. Dumnezeu vă va ajuta să puteți ierta. Știi ce vei constata când ierți? Că prizonierul acela pe care îl eliberezi nu-i cel ce ți-a făcut rău, ci chiar sufletul tău. Sufletul tău era în temniță. Că omul acela care ți-a făcut rău merge înainte și nici nu se gândește la ce ți-a făcut. Tu duci rana, tu duci amintirea, pe sufletul tău apasă povara, tu ești tulburat, tu n-ai liniște și pace, amărăciunea te toacă, dușmânia și mânia, revolta și dorul de revanșă, apasă pe tine. Și omul ăla merge în drumul lui, nici n-are treabă. Cine e prizonierul atunci? Tu. Și când ierți, vei observa că cel liber ești tu. Cere lui Dumnezeu putere. Și îți va da. Amin. Vreți să ne ridicăm și să ne rugăm? Arim să ne rugăm fiecare dintre noi și apoi, cum vor socoti frații de credință, va fi încheiată această slujbă. Să ne rugăm.
aș vrea ca împreună să spunem cu toții rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră și-a de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă-ne nouă greșelile noastre, precum și noi le dăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe amin. Voi invit să ocupați locurile. Mulțumim lui Dumnezeu pentru această seară. Mulțumim pentru mesajul care ni l-a adus și vestea bună care ne-a adus în această seară, pentru această certitudine și această siguranță în jertfa lui Iisus Hristos pentru iertarea păcatelor noastre. Numele Lui fie glorificat și numele Lui fie lăudat pentru aceasta. Dumnezeu să vă binecuvinteze, vă mulțumesc tuturora care ați fost prezenți aici, tuturora care ne-ați urmărit online, spunem ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Totodată vă invităm mâine seară de la ora 18, de la ora 6, ne întâlnim acolo sus la un timp de socializare, la un timp de părtășie și de la ora 19 vrem din nou să fim aici într-un timp de laudă la adresa lui Dumnezeu și apoi din nou vom avea un cuvânt prin fratele Nelu, care va fi împreună cu noi și mâine seară. Vă invit și mâine seară să fiți împreună cu noi de la aceeași oră. Spun ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și vă doresc o noapte binecuvântată.